Bună, Berbec, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este o citire cu un mesaj atemporal și îmi propun ca acum să explorăm gândurile, sentimentele, acțiunile persoanei cu care ai tu de a face și în același timp și ale tale. Vom extrage și răspunsuri pentru alte întrebări care au nevoie de răspuns în funcție de direcția în care se îndreaptă citirea, așa că puteți să luați pentru voi ceva de băut și haideți să începem. Acestea fiind spuse, invoc aici energia arhanghelilor și a îngerilor iubitori și prea puternici să ni se alăture, să ne ghideze și să ne protejeze în acest spațiu comun. Și vreau să încep cu acest oracol, cu un mesaj pentru voi din acest oracol, Whispers of Love, șoapte de iubire. Pentru Berbec avem Listen with your heart, ascultă cu inima. Tu asculți, dar ai nevoie să auzi cu o inimă iubitoare. Aș spune eu că aici poate este ceva, acesta reprezintă cardul cu numărul 1, dar poate este ceva pe care nu îl cunoști despre această persoană, o situație, un lucru sau această persoană despre tine, pentru că este la modul general, da? De asemenea, văd două personaje în această carte și o persoană anume care deschide felul de a vedea al celeilalte persoane. Îl deschide, e ca un deschizător de drumuri, chiar parcă deschide ochii cuiva, da? Sau felul în care percepe lucrurile celălalt. Ok, interesant mod de a începe citirea ta. Intenționat am ales acest oracol pentru această citire și cred că ești de asemenea și foarte ca un fel de erou, eroină în viața ta. Am văzut și cardul Gossip, care înseamnă bârfă, da, vorbe ne la locul lor, vorbe poate prea multe sau neadevărate în multe cazuri, ale persoanelor din jurul vostru, aș spune eu. Iar această persoană cred că este aici să îți deschidă o altă modalitate de a percepe lucrurile. Ok. Vreau să văd acum cine ești tu. Un rebel. Un erou. Hai să mai întreb o dată. Cine ești tu? Gambler. Gambler reprezintă acel parior, acel jucător, da, la tot soiul de jocuri de noroc. În ceea ce privește atributele pozitive ale acestui card, avem dorința și disponibilitatea de a-ți urma intuiția, chiar și atunci când ceilalți se îndoiesc de tine, multă încredere în sine și asta e minunat pentru tine, dragul meu Berbec. Nu că în general tu nu ai avea, din contră, ești primul semn zodiacal din suita de 12 semne zodiacale, ești un curajos, un deschizător de drumuri. Hai să văd acum și cine este această persoană. Cine este această persoană? Copil rănit. Interesant.
Poate că este o persoană care are nevoie de protecția ta. Poate până la urmă, din acest card, tu ești persoana care deschizi celuilalt viziunea, îi schimbi percepția asupra lucrurilor și asupra oamenilor în general. În ceea ce privește atributele pozitive, este o persoană care deschide și trezește compasiune și dorință de a servi pe ceilalți copii răniți. Deschide de asemenea calea de învățare prin iertare. Deschide calea de învățare prin iertare. Interesant. Ok. Da, o persoană care nu neapărat că este rănită, dar o persoană care cu siguranță a fost rănită și poate s-a vindecat și în același timp recunoaște și empatizează pe ceilalți copii răniți, ok? Copii între ghilimele, adulți în toată regula, dar persoane care au copilul interior rănit. Situația dintre voi: lost, ghosted, blocked, cut off. Pierdut, abandonat, blocat. Ok. Sincer, aș vrea să extrag un mesaj din tarot pentru a clarifica această carte. De ce lost? Pierdut. De ce? Există un anume blocaj sau avem 2 de spade aici și 7 de bâte. Da, o persoană care are nevoie de protecția ta, aș spune eu, cu acest copil rănit. O persoană care se simte blocată în general în viață, nu neapărat cu tine și de către tine. O persoană care în viața căreia tu ești trimis de către divinitate pentru a-i deschide o anume cale, pentru a-l ajuta, a o ajuta să învețe o anumită lecție. Ok, hai să vedem tarotul ce ne spune despre tine și această persoană, această persoană care se simte blocată și care are nevoie de ajutorul tău, cum am spus, față de care există pasiune. Și pentru că avem acest 9 de cupe, am văzut și luna, pot exista și anumite secrete, poți să ai de a face cu un rac sau cu un pești de asemenea. Să vedem. Ok, interesant. Da, deci există aici un blocaj, pentru că avem aici și acest card pierdut, da, lost. Am avut clarificare 2 de spade și acum avem la baza pachetului, în energia generală a citirii, 10 de spade, 8 de cupe, 4 de bâte, puterea. Știi ce simt eu aici? Simt așa că a existat o trădare pe care cineva normal a încercat să o lase în urmă, să se vindece și să se detașeze de acel sentiment de apăsare și de acea greutate. Și merge în căutarea acestui 4 de bâte, care poate reprezenta sentimentul de acasă, poate reprezenta acea flacără de geamănă, poate reprezenta alesul, aleasa,
O persoană care are foarte multă putere, e foarte puternică, dar în același timp și încercată. Hai să vedem mai departe. Judecata, anumite realizări pe care tu poți să le ai în mintea ta în legătură cu această persoană. Hierofantul, o altă arcană majoră în sentimentele tale. 5 de spade în acțiunile tale. În gândurile sale văd cavalerul de spade. Pajul de cupe în sentimentele sale. Regele de monede în acțiunile sale. Surpriza din partea universului, din partea divinității, avem acest 7 de bâte, această combativitate, cred eu, între voi. Regele de spade este sfatul din partea divinității și văd nebunul, cartea ta, în viitorul posibil între voi, da? Care este rezultatul, viitorul apropiat posibil între voi. Asta ține și de voi, de felul în care acceptați acest timp, dacă pot să spun, timeline e în limba engleză, pentru această poveste pentru voi, da? Nu uitați că voi întotdeauna aveți liberul arbitru și oricât de poate greu mi-ar fi să spun, voi puteți să nu acceptați o anumită citire și prin asta nu vă dați puterea unui anume cititor în cărți, da? Pentru că nu e bine să faceți acest lucru, și mai ales, pentru că și eu am făcut acest lucru, trebuie să recunosc, mai ales să urmăriți N citiri și astfel să vă dați puterea fiecăruia în parte. Luați-vă puterea înapoi, dragilor, și alegeți cu înțelepciune mesajul cu care până la urmă, pentru că e și vorba de o alegere, cu care până la urmă să rezonați. Ok. Judecata este în mintea ta, aceste realizări, 9 de cupe, aceste realizări despre această persoană, despre faptul că tu ești un ghid în viața acestei persoane, simt să spun. De ce 9 de cupe? De ce 9 de cupe? Da, este o dorință împlinită și pentru tine venirea acestei persoane în viața ta îți aduce multă bucurie, dar în același timp cred că există și anumite secrete, anumite lucruri care se fac pe ascuns, pentru că văd și acest 7 de spade și regina de monede, poate să existe și o altă persoană aici. Cavalerul de spade este în mintea acestei persoane. Acum poți să ai de-a face de asemenea și cu un semn de pământ, ceea ce îmi spune că această persoană îți aduce multă bucurie, dar sunt și secrete, sunt și lucruri ascunse aici. De ce cavalerul de spade în mintea acestei persoane? Această persoană vrea să acționeze cât mai rapid în direcția ta, poate să vină și cu... dar nu, își va înfrâna acest umf de a... de a acționa, deși poate are o anumită pornire de a acționa rapid și de a veni cu comunicare care poate fi și ușor imatură.
își va înfrâna acest impuls pentru că și o va face cu succes, pentru că această persoană te vede precum o împărăteasă sau este împărăteasa din viața ta. Acea persoană care reprezintă toate cele 4 regine însumate, este o persoană frumoasă, abundentă, poate să aducă creștere. Hierofantul este în sentimentele tale. Hierofantul vine cu dorință de angajament serios, cu chiar poate dorința de ceva tradițional, căsnicie. Ok, cred că în următoarea perioadă se va auzi un picuț mai multă gălăgie de la mine. Îmi cer scuze pentru asta, dar deja am început citirea și am făcut 16 minute și aș vrea tare mult să o și termin. Soțul meu aleargă pe bandă și nu am ce face. Ok. Hierofantul acum. Hierofantul, am spus, vine cu dorință de angajament serios. Am văzut și 4 de bâte la baza pachetului înainte de a amesteca pachetul acesta. De ce hierofantul în sentimentele tale? 3 de spade. Parcă acesta este lucrul pe care tu ți-l dorești cel mai mult și totuși ceva te rănește în ceea ce privește această dorință a ta. În ceea ce avem în sentimentele tale. De ce 3 de spade? De ce 3 de spade? 3 de monede. Poate exista aici o... Și văd și acest 8 de spade care vine cu griji, cu neputință din partea ta. Poate fi și o energie de trio aici. Văd 3 de cupe, 3 de spade, 3 de monede. Mulți 3 în citirea ta. Acum, energia de trio știm că poate fi între tine, persoana ta și o altă persoană, dar poate fi și între tine, persoana ta și o anumită adicție. Ok. Pajul de cupe, pentru că văd că acest pajul de cupe este foarte sincer, e foarte onest. El își dorește, i-ai trezit curiozitatea și își dorește să vină cu comunicare în direcția ta. Are inima deschisă în direcția ta această persoană. De ce pajul de cupe? Poate fi un pești, rac, scorpion. De ce pajul de cupe? Cavalerul de bâte. Cavalerul de bâte poate fi, dar uite, e bine pentru că văd și acest rege de bâte, care reprezintă o persoană matură. Cavalerul de bâte poate fi și ușor on and off, da? Când aici, când în altă parte, când cald, când rece. O persoană care acționează în funcție de felul în care îi este stârnită pasiunea și în direcția ta îi este stârnită pasiunea. Acest cavaler de bâte, poate fi un săgetător, iarăși, sau un semn de foc, pentru că avem și puterea aici. 5 de spade este în acțiunile tale. De ce 5 de spade? Cavalerul de cupe și 4 de monede. Aproape că îmi dă sentimentul acesta că vrei să pedepsești această persoană, că nu poate să îți dea ceea ce tu simți nevoia.
Și e normal să, dacă tu asta simți și asta este nevoia ta, e ok. Și pentru faptul că poate această persoană nu poate să îți dea acest lucru, aproape simt că vrei să pedepsești această persoană cu 5 de spade și 4 de monede aici la baza pachetului. Regele de monede, în acțiunile sale, această persoană poate fi, da, foarte generoasă, foarte stabilă, poate să confere foarte multă siguranță din punct de vedere financiar, poate fi o persoană foarte suspusă, să aibă propria afacere sau un statut foarte bun în societate. De ce regele de monede? 8 de spade și 10 de spade. Dar vezi tu, această persoană, acțiunile tale vor duce la o izolare, poate chiar din partea acestei persoane, parcă încăpățânare așa în a comunica și neputință, iarăși. De ce 8 de spade? De ce 8 de spade? 6 de cupe. E o persoană din trecutul tău, cred, da, cu 5 de cupe aici, care vorbește despre dezamăgire. E clar că este cineva din trecutul tău. Un suflet pereche. O persoană care se gândește foarte mult la momentele frumoase pe care voi le-ați petrecut împreună. 7 de bâte este în surpriza din partea universului și văd regele de cupe. Ok. De ce regele de cupe? Regele de cupe este bărbatul, reprezintă bărbatul îndrăgostit, reprezintă bărbatul matur din punct de vedere emoțional și din nou acest 4 de monede care s-a arătat de foarte multe ori la baza pachetului pe măsură ce am clarificat. Da, cred că tu ceri aproape că la modul obligatoriu, da? Pentru această persoană e ca o condiție pentru tine acest angajament serios, această relație tradițională, să lași în urmă energia de trio. Iar această persoană, în surpriza din partea universului, deși are foarte multe sentimente față de tine, cred că va deveni ușor defensivă. Nu știu dacă va putea să îți ofere acest angajament serios, pentru că, uite, văd acest hierofant, din nou poți să ai de a face cu un taur, iarăși, pentru că hierofantul reprezintă taurul, regele de monede la fel. Poate să existe o inițiere de conversație între voi care, nu știu, să te facă pe tine să fii mai tranșantă în conversație, mai tranșantă, da? Și am văzut acea regină de spade, o energie care, da, este tot o energie masculină, precum elementul de foc, dar nu e tocmai energia ta de foc. Regele de spade este în sfatul divinității, regele de spade vine cu adevăr. Și să vedem despre ce vrea să vorbească acest rege de spade. De ce regele de spade? Am simțit acest lucru. Să nu renunți la ceea ce tu îți dorești. Până la urmă, e nevoia ta. E nevoia ta. De ce 4 de spade? Să lupți pentru a câștiga în această situație. Nu într-un mod parșiv, dar meriți mai mult.
De ce 4 de spade? 7 de spade. Pentru că există anumite lucruri care se desfășoară pe ascuns, poate legătura voastră este secretă și sfatul cărților, sfatul divinității este să alegi calea tradițională. E o nevoie a ta aici. Ok, nu mă așteptam să iasă așa cărțile. Nebunul este în viitorul posibil între voi. În acest context aș spune eu că vorbește despre o eliberare. Nu știu dacă este vorba despre un nou început, cum este tradițional interpretat nebunul. Hai să vedem. De ce nebunul? Acest card al tău, această energie a ta. De ce nebun? Nebunul este clarificat de nebun. Ok. Poate fi un nou început plin cu pasiune. Nu știu dacă este vorba... Ba da, e vorba despre aceeași persoană care vine corect de data asta, în viitorul apropiat, vine corect în direcția ta, ok? Și poate exista această judecată de apoi, această realizare care poate reprezenta realizare, da, încă o dată mă repet, mă spun de 2 ori același lucru, dar poate însemna realizare, poate de asemenea însemna și reconciliere. De ce nebunul? Ce îți va aduce ție această energie a nebunului? Ce îți va aduce ție această energie a nebunului? Un nou început și de data asta cu angajament serios, pentru că avem asul de monede. Se pare că această persoană va acționa subit, poate pe neașteptate, atunci când tu simți aici cu această energie a regelui de spade că ești îndemnată să pui piciorul în prag, cum spunem noi, nu? Și această persoană nu va pierde timpul și va veni și cred că îți va oferi acest nou început, acest angajament serios, această nouă oportunitate pe care voi puteți construi, pe care să puteți construi. Ok? Frumos! Deși am început cu 10 de spade, 8 de cupe, acest trio, această energie de trio, cred că închei și faptul că această persoană, pentru moment, nu știu de ce, această surpriză a Universului, din partea Universului, ne arată că acest rege de cupe, poate există 2 persoane în viața ta. Se poate și asta. Acest rege de cupe și regele de monede. Și avem și regele de spade. Dar aici regele de spade cred că este energia ta. Ok. Ce mai vreau? Vreau să mai extrag un card 2 din acest oracol și să vedem ce ar vrea să-ți spună această persoană. Mă îngrop în muncă pentru a te uita. Încă un mesaj. Ce ar mai vrea să spună această persoană? Regret că te-am mințit. Ok. Și avem câteva mesaje aici. Te-am părăsit înainte de a mă părăsi tu pe mine. Devin o persoană mai bună. E timpul să mă vindec. Iar la baza pachetului mă ascund în spatele lucrurilor materiale și am văzut asta cu acest rege de monede. Ok, cam atât pentru astăzi, dragii mei. Nu uitați, dacă vă doriți o astfel de citire, îmi puteți scrie pe adresa mea de e-mail. Eu vă aștept cu drag. Atunci când pot, vă răspund cu tot dragul. Cam atât pentru astăzi, de asemenea și în ceea ce privește citirile. Nu știu dacă am să reușesc să fac și citirea pentru leu, nu sunt sigură. E o perioadă nu neapărat negativă din viața mea, dar este o perioadă în care
Încerc să îmbin mai multe lucruri și asta mă ajută, sincer, îmi dă mai multă putere și pentru aceste citiri, pentru că mă simt mai bine. E vorba de sănătatea mea aici și da, dacă eu vă aștept, dacă vă doriți citiri personale, vă aștept. Vă mulțumesc pentru faptul că îmi sunteți alături aici. Vă îmbrățișez cu tot dragul și cu recunoștință și ne vedem curând. Pa, pa!